Republic X F-84H a fost o încercare de a aduce avioanele cu elice în era motoarelor cu reacție, dar era atât de zgomotos încât provoca stări de rău celor din jur. Piloții îi spuneau țipătul tunetului. La baza aeriană Edwards, în anul 1955, un pilot de test coboară dintr-un avion experimental încă fierbinte. Numele lui este Lynn Hendricks, iar el pilotează avioane periculoase pentru a trăi, prototipuri, mașini neterminate, avioane pe care alți piloți le-au refuzat deja. Hendricks pășește hotărât pe platformă, căutând inginerul șef de la Republic Aviation, care îl așteaptă pentru un raport. Ce spune, apoi va rămâne legat de acest avion pentru tot restul vieții sale. Nu ești suficient de mare și nici nu sunteți destui să mă puneți din nou în chestia asta. La începutul anilor 1950, era motoarelor cu reacție părea încă neterminată, ca și cum lipsea ceva. Avioanele cu reacție erau rapide, atrăgătoare și clar reprezentau viitorul, dar aveau un defect major. Când pilotul împingea manșa spre înainte, motorul nu răspundea instantaneu. Avea nevoie de timp să se tureze. Pe o pistă lungă, această întârziere era periculoasă. Pe o portavion, putea fi fatală. Un pilot care se apropia jos de punte răta cablurile de frânare și avea nevoie de putere imediat. Nu-și putea permite să aștepte ca un turbojet leneș să se trezească. Această problemă a preocupat intens planificatorii navali. Ei voiau viteza unui motor cu reacție, dar și vitezele mai mici la aterizare, consumul redus de combustibil și răspunsul rapid la viteze joase, caracteristici ale avioanelor cu elice. Cu alte cuvinte, doreau viitorul fără a renunța la un avantaj pe care trecutul îl păstra încă. Această slăbiciune a menținut o ușă deschisă pentru avioanele cu elice, chiar dacă epoca motoarelor cu reacție lua clar amploare. Avioanele cu elice consumau în general mai puțin combustibil. Cel mai important, răspundeau diferit la viteze mici. Armata dorea un avion care să păstreze aceste avantaje, dar să atingă viteza așteptată de la un avion de vânătoare modern. Țelul era să se ia ce era mai bun din ambele lumi și să se combine într-o singură mașină. Această direcție a condus la Republic Aviation. Republic avea deja experiență cu familia F-84 cu aripi în unghi, iar noul avion urma să fie construit pe această linie. Însă acest avion de luptă nu urma să fie o simplă variantă derivată. Era conceput ca un experiment de turbopropulsor de mare viteză, construit pentru a testa dacă un avion cu elice poate fi împins suficient de mult pentru a rămâne relevant în era motoarelor cu reacție. Era un efort ambițios comun al forțelor aeriene și marinei, menit să exploreze dacă un turbopropulsor putea oferi o combinație pe care motoarele cu reacție încă o găseau dificilă. Numele meu este Vultur de Oțel. Urmăriți canalul Andrei Popescu. Vă mulțumesc că vizionați conținutul meu. Aș aprecia abonamentul și like-ul dumneavoastră. Vizionare plăcută! Programul avea o denumire oficială ascunsă în documentație. Proiectul 3347. Pentru forțele aeriene, prototipurile au fost inițial listate sub o altă etichetă, XF-106, o denumire pe care mai târziu o va purta faimosul Convair F-106 Delta Dart. Abia după o nouă denumire, avionul a primit identificatorul XF-84H, legându-l public de familia F-84. Forțele aeriene au oficializat contractul în decembrie 1952, comandând două prototipuri. Marina plănuia inițial să se alăture programului cu un al treilea aparat, parte a căutării paralele a unui avion de portavion fără catapultă. Republic a răspuns, construind un avion de vânătoare în jurul unui turbopropulsor suficient de puternic pentru a trage un avion cu elice în teritoriu de reacție.
Motorul ales a fost Allison XT40A1. Acesta combina efectiv două secțiuni turbine printr-o cutie comună de transmisie, trimițând puterea combinată către un singur arbore. În funcție de sursă și clasificare, sistemul era creditat cu aproximativ 5300 până la 5850 de cai putere, plus un mic impuls rezidual de reacție. Era o putere uriașă pentru un avion cu un singur motor și crea problema centrală a întregului program. Cum transforme această putere în viteză fără să rupe avionul în proces? Majoritatea instalațiilor T-40 foloseau elice contrarotative pentru a absorbi toată această putere mai uniform. XF-84H nu a făcut asta. Republic a folosit o singură elice cu 3 pale în față, cu diametrul de aproape 4 metri. Elicea era uriașă. La turația maximă de funcționare, aproximativ 2100 de rotații pe minut, vârfurile palei depășeau viteza sunetului. Rezumatele moderne estimează viteza la vârful elicei în jurul lui Mach 1. Mecanismul din spatele acestei elice unice era complicat. Două secțiuni de putere T-38 erau amplasate în mijlocul fuselajului, în spatele cabinei, rotindu-se aproape la 40.000 de rotații pe minut. Două arbori de transmisie, lungi de aproximativ 5 metri și jumătate, treceau de o parte și de alta a pilotului și convergau către o cutie de viteze imediat în spatele elicei. Această cutie avea sarcina de a transforma viteza extremă de rotație în viteza constantă a elicei de 2100 de rotații pe minut. Palele erau din oțel, cu vârfuri drepte, furnizate de Aero Products. Forța de tracțiune era reglată exclusiv prin schimbarea unghiului de atac al palelor. Elicea se învârtea la viteză constantă de la pornire până la oprire, cu vârfurile supersonice. Aceasta era miza centrală a avionului. Un turbopropulsor trebuia să ofere armatei unele dintre avantajele avioanelor cu elice: eficiență mai bună, viteze mai mici la aterizare și răspuns mai rapid la accelerație decât primele motoare cu reacție aflate în serviciu. Dar Republic nu construia un avion de vânătoare turbopropulsor convențional. Pentru a atinge viteza dorită, trebuiau să împingă elicea într-un regim în care palele nu se simțeau confortabil niciodată. Odată ce vârfurile palei depășeau viteza transonică și intrau în regim supersonic, avionul nu mai lupta doar cu rezistența aerodinamică și limitele motorului, ci și cu fenomenul de compresibilitate. Restul avionului trebuia modelat în jurul acestei alegeri. Deși provenea din linia F-84, XF-84H, a necesitat modificări serioase. Avea nevoie de o coadă în T și o înnotătoare dorsală proeminentă în spatele cabinei, deoarece fluxul de aer și cuplul de torsiune de la elice schimbau comportamentul întregului aparat. Republic a trebuit să contracareze acest cuplu prin structura avionului însuși. Intrarea de aer de pe marginea de atac stângă era amplasată cu 13 cm mai în față decât cea dreaptă. Flapsurile funcționau diferențiat. A fost adăugată o lamelă dorsală fixă pentru a contrabalansa efectul P. Fiecare dintre aceste modificări exista pentru a domoli o singură elice. Sistemul de propulsie dicta configurația avionului și ceea ce trebuia să devină acesta. Existau și alte semne ale radicalismului proiectului. ICS F-84H a fost singurul turbopropulsor echipat vreodată cu un post-combustor, deși acesta a fost folosit doar pe bancul de testare, niciodată în zbor. A fost, de asemenea, primul avion care a purtat o turbină de aer pentru alimentarea de urgență a sistemelor hidraulice și electrice. Chiar înainte ca avionul să demonstreze ceva, designul aduna deja soluții neobișnuite pentru stresuri neobișnuite. Pe hârtie însă, mașina avea încă o logică seducătoare. Dacă motorul rezista, dacă cutia de viteze funcționa, dacă elicea putea continua să furnizeze tracțiune eficientă la viteze mari, XF-84H
ar fi putut oferi ceva ce niciun avion de vânătoare cu elice obișnuit și niciun prim motor cu reacție nu puteau egala. Această posibilitate a menținut programul în viață, dar înainte ca avionul să-și construiască o reputație pe sol sau în aer, semnele de avertizare au apărut deja în datele aerodinamice. Problemele s-au manifestat înainte ca avionul să devină infam. În anul 1953, NACA a început testele pe modele ale configurației XF-84H, iar rezultatele au fost atât de rele, încât au pus la îndoială întregul concept înainte ca primul prototip să zboare. Cu elicea în funcțiune, avionul prezenta tendințe destabilizatoare care afectau controlul întregii mașini. Un raport a constatat instabilitate longitudinală la unghiuri moderate de atac. La unghiuri mai mari, comenzile pentru aileron și direcție deveneau serios ineficiente. Problema era că elicea, chiar elementul menit să facă avionul excepțional, perturba fluxul de aer în moduri pe care restul avionului nu le putea compensa. Cu alte cuvinte, suprafețele de control nu erau proiectate să facă față tulburărilor cauzate de o elice supersonică. Aceasta era o problemă critică. Un avion de vânătoare poate tolera puterea mare, poate tolera cuplul de torsiune, poate face față unui control dificil, dar doar în anumite limite. Însă, odată ce sistemul de propulsie începe să afecteze eficiența suprafețelor de control, întregul avion începe să se comporte împotriva pilotului său. Aceasta era problema pe care o observa NACA. Elicea modifica comportamentul avionului. Inginerii au încercat să rezolve situația. Au testat modificări, au revizuit configurația. Aranjamentul cozii a fost schimbat, suprafața direcției a fost mărită, iar alte modificări au fost explorate pentru a recâștiga controlul și a stabiliza avionul. Un memorandum ulterior al NACA privind configurația revizuită a arătat unele îmbunătățiri, dar nici măcar acestea nu au fost o victorie clară. Noua configurație a fost considerată satisfăcătoare doar într-un interval limitat de zbor. Problema de bază a rămas nerezolvată. O concluzie a NACA a fost deosebit de revelatoare. Niciuna dintre configurațiile testate până în acel moment nu oferea un comportament satisfăcător în toate condițiile normale de zbor. Aceasta este o sentință devastatoare pentru un avion înainte de începerea testelor complete de zbor. Tunelul aerodinamic evidenția doar fața aerodinamică a unei probleme mai ample. Motorul Ellison T-40 avea o reputație care îl preceda pe Thunder Screech. Testele pentru XT-40 au început în anul 1948, iar cutia de viteze de reducere a trebuit reproiectată aproape imediat, deoarece frecvențele de îmbinare a dinților produceau vibrații destructive. Aceeași familie de motoare a alimentat Douglas XA-2D Skyshark și North American A-2J Super Savage, două alte avioane problematice de după război. Pe 14 decembrie 1950, primul prototip XA-2D s-a prăbușit, iar pilotul a pierit. O secțiune a motorului T-38 defectă nu a fost detectată, în timp ce partea rămasă funcționa în exces, încercând să compenseze. Accidentul avea deja 5 ani când a zburat ICC-EF-84H, dar tiparul stabilit a urmărit motorul oriunde a fost folosit. Republic a trecut și prin mai multe configurații exotice ale palelor elicei până de a adopta designul final Aero Products. Aceasta însemna că XF-84H intra într-o nouă etapă cu o slăbiciune centrală deja documentată. Bărbații care urmau să-l piloteze pășeau într-o mașină cu defecte, posibil o capcană mortală. Armata dorea un avion de mare viteză care să păstreze virtuțile elicei la viteze mici. Datele arătau însă că forțarea elicei la acea viteză avea consecințe care pătrundeau în însăși planurile avionului. Când prototipul s-a apropiat de testele de zbor, XF-84H avea deja două identități simultan. Pe hârtie,
era încă răspunsul la o cerință militară reală. În tunelul aerodinamic, devenea evident că răspunsul ar putea fi prea instabil pentru a fi utilizat. Primul zbor urma să decidă care dintre aceste adevăruri conta mai mult. Acesta a avut loc la sfârșitul lunii iulie 1955. Data exactă este disputată. Unele surse indică 22 iulie, iar o reconstrucție arhivistică ulterioară susține 21 iulie. ICS F-84H nu și-a justificat proiectanții. A zburat și a început să confirme temerile care apăruseră deja în teste. Avionul a fost dificil de la început. Au apărut vibrații severe, probleme de control și dificultăți legate de motor. Combinația dintre puterea masivă a turbopropulsorului, fluxul de aer perturbat și un sistem mecanic exigent a produs o mașină greu de controlat și de încredere. Înregistrările testelor arată clar acest lucru. Între iulie 1955 și octombrie 1956, cele două prototipuri XF-84H au zburat doar de 12 ori. 11 dintre aceste zboruri s-au încheiat cu aterizări de urgență. Drumul fizic al prototipurilor, înainte de primul zbor, anunța ciudățenia ce urma să vină. Ambele ICS F-84H au fost construite la fabrica Republic din Farmingdale, Long Island, apoi demontate și transportate pe calea ferată până la Edwards. Chiar și pregătirile de bază pentru testare erau solicitante. Sistemul de antrenare al elicei necesita aproximativ 30 de minute de încălzire înainte de fiecare zbor, un timp neobișnuit care scurta fiecare fereastră de testare. Cele două fuselaje aveau seriile 51 cratimă 17059 și 51 cratimă 17060. Primul a zburat de 8 ori, al doilea doar de 4 ori. Niciun pilot de testare al forțelor aeriene nu a zburat cu avionul. Cei doi piloți care l-au pilotat erau angajați Republic. Hank Baird a efectuat 11 din cele 12 misiuni, iar Lynn Hendricks a pilotat ultima, apoi și-a exprimat verdictul. Thunderscreech nu avea doar o zi proastă ocazională. Procedurile de urgență deveniseră practic starea sa normală de funcționare. O parte din dezamăgire era legată de performanțe. Scopul întregului proiect fusese să creeze un avion cu elice care să atingă viteze apropiate de cele ale avioanelor cu reacție, păstrând avantajele pe care reacțiile nu le aveau. Însă avionul nu s-a apropiat niciodată de o astfel de performanță revoluționară. Inginerii Republic vizau o viteză maximă de 520 de mile pe oră, în timp ce rapoartele prototipurilor indică o viteză de aproximativ 450 de mile pe oră în teste reale. Cifra inițială impresionantă, de aproximativ 670 de mile pe oră, a fost abandonată ca ficțiune. Această diferență între promisiune și rezultat a fost fatală. Dacă XF-84H ar fi oferit o viteză uimitoare, unele dintre defectele sale mai grave ar fi putut primi mai multă răbdare. Avioanele experimentale pot avea temperament dacă deschid clar o nouă frontieră. Mașina Republic făcea contrariul. Combina instabilitate, vibrații și probleme mecanice cu performanțe care nu mai justificau prețul. Cu toate acestea, zborurile au continuat, pentru că armata avea încă nevoie de un răspuns. Problema inițială a marinei nu dispăruse. Aviația de pe portavioane dorea în continuare răspuns rapid la putere și o manevrabilitate mai sigură la viteze mici decât ofereau primele avioane cu reacție. ICS F-84HH era încă tehnic o posibilă soluție, dar fiecare zbor reducea această posibilitate. Fiecare aterizare de urgență făcea avionul să semene mai puțin cu un prototip dificil și mai mult cu un concept care nu trecea cel mai important test: să zboare în siguranță. Ceea ce se întâmpla în aer era suficient de grav, însă ceea ce a făcut avionul infam
a fost ceea ce se întâmpla ori de câte ori pornea la sol. Elicea avionului se rotea cu aproximativ 2100 rotații pe minut, iar pentru că palele erau atât de mari, vârfurile acestora se deplasau cu aproximativ Mach 1,18. Aceasta însemna că XF-84H nu producea doar zgomot de motor sau de elice în sens obișnuit. Secțiunile exterioare ale palelor generau unde de șoc. Cu 3 pale rotindu-se la această viteză, avionul crea aproximativ 105 evenimente de trecere a palei cu unde de șoc pe secundă. Nimeni de pe bază nu avea nevoie de o explicație tehnică pentru a ști că ceva nu era în regulă. Se simțea. Zgomotul unei elice convenționale variază în funcție de durația motorului. Thunder Screech nu făcea asta. Deoarece elicea se rotea la viteză constantă, ultimele 20 până la 30 de centimetri din fiecare pală călătoreau mai repede decât sunetul din momentul în care motorul pornea, până la ralanți și până la oprire. Mediul de unde de șoc era continuu. Mărturii contemporane descriu o undă staționară vizibilă care radia lateral de la pale pe sute de metri, o perturbare sonică care dura atât timp cât motorul funcționa. La Edwards, zgomotul a forțat în cele din urmă o schimbare de procedură. Testele motoarelor au fost mutate într-o zonă îndepărtată a bazei, deoarece sunetul se răspândea peste complexul principal și acoperea comunicațiile radio ale controlului traficului aerian. Controlorii nu puteau auzi traficul care intra în timp ce IKS-F-84H se încălzea. Un singur avion experimental interfera cu funcționarea întregului aerodrom din jurul său. Cel mai sigur mod de a spune este și cel mai corect. XF-84H a fost, foarte probabil, cel mai zgomotos avion care a zburat vreodată, deși nu s-au făcut măsurători științifice, așa că titlul rămâne neoficial. Această precauție este folosită și în Guinness World Records. Chiar și cu această rezervă, poveștile legate de avion sunt suficient de extreme pentru a fi remarcabile. Nu era vorba doar de un zgomot militar obișnuit dus prea departe. Era ceva pentru care echipajele trebuiau să se pregătească. La Edwards, testele la sol deveniseră adevărate încercări. Conform relatărilor, oamenii din turnul de control se temeau că avionul va sparge geamurile. Rafturile cu echipamente radio erau acoperite cu pături. Personalul se adăpostea sub birouri în timpul funcționării motoarelor. ICS-F-84H nu era doar suficient de zgomotos pentru a deranja oamenii din jur. Era atât de puternic încât provoca stări fizice de rău. Se spune că bărbații prinși în curenții de aer a elicei vomitau sau leșinau. Mărturii directe confirmă același tipar. Aeronava doborârea bărbați adulți în genunchi. Cea mai cunoscută poveste implică un șef de echipaj aflat într-un C-47 din apropiere în timpul unei teste de funcționare de 30 de minute. El nu știa ce se întâmplă afară. Când l-au găsit, era pe podea, incapacitat și agitat. S-a refăcut, dar incidentul a rămas în memorie. Cu timpul, povestea a fost exagerată, dar versiunea cea mai bine documentată este suficient de gravă. Șocul și zgomotul aeronavei puteau copleși fizic persoane aflate chiar și departe de cabina de pilotaj. Pilotul de încercare, Hank Baird, a oferit cea mai clară descriere a ceea ce însemna asta în practică. Oricine se afla în planul undelor de șoc ale elicei putea fi doborât la pământ. Piloții detestau să zboare cu ea din cauza instabilității, pericolului, dar mai ales din cauza zgomotului insuportabil. Această ultimă problemă afecta și echipajele și personalul de pe platformă. Nimeni nu era în siguranță de la cel mai zgomotos avion de război din lume. Existau chiar plângeri venite de la o distanță. Pentru piloți, fiecare misiune începea cu 2 întrebări. Se va comporta motorul și cutia de viteze? Și dacă da, se va comporta avionul? După unul dintre zboruri,
Pilotul de încercare Lynn Hendricks i-ar fi spus inginerului șef al companiei: "Nu sunteți destul de mulți și nu sunteți suficient de puternici să mă convingeți să mă urc din nou în chestia asta." Sub această declarație de refuz se ascundea o plângere tehnică. Hendricks spunea că avionul refuza să depășească aproximativ 833 de km pe oră, indicat deoarece la această viteză începea să oscileze pe axa longitudinală, pierzând stabilitatea atât de necesară. Programul fusese promovat pe baza capacității de a atinge viteze de clasă jet cu un avion cu elice. Acum, avionul spunea piloților că pierdea controlul exact acolo unde trebuia să exceleze. Experiența lui Beard confirma acest lucru. Suferința fizică provocată de arborele lung de transmisie al motorului, elicea supersonică aflată la câțiva pași de fața pilotului și vibrațiile impuse asupra fuselajului făceau fiecare zbor o luptă pentru menținerea aparatului în limitele de siguranță. Piloții de încercare erau plătiți să urce în avioane periculoase. Refuzul atât de direct însemna că avionul depășise o limită. A devenit ceva ce un pilot profesionist considera prea riscant. Hank Beard, celălalt pilot asociat strâns cu avionul, a lăsat o impresie similară, dar dintr-un alt unghi. Își amintea violența fizică a avionului la sol, efectul undelor de șoc asupra echipajelor din apropiere și modul în care prezența sa distorsiona procedurile normale din jur. Datele din programul de zbor explică de ce încrederea piloților nu s-a refăcut. Cele două prototipuri au efectuat doar 12 zboruri, dintre care 11 s-au încheiat cu aterizări de urgență. Un asemenea raport distruge orice iluzie că avionul s-ar fi maturizat spre utilitate. Performanța proiectată justificase întregul concept. Dacă un avion cu turbopropulsor putea atinge viteze de clasă jet, păstrând comportamentul la viteze mici, poate durerea ar fi meritat. Dar prototipurile nu au livrat vitezele promise. Avionul a rămas instabil, dificil din punct de vedere mecanic și epuizant de pilotat, în timp ce performanțele reale păreau tot mai obișnuite în comparație cu promisiunile inițiale. Oferise piloților o pedeapsă mecanică și aerodinamică extraordinară, în schimbul unor rezultate care nu mai justificau riscul. Verdictul în cadrul programului era deja conturat. Tot ce rămânea era ca armata să-l accepte. Până la sfârșitul testelor, nu mai exista un motiv real pentru salvarea XF-84H. Un avion ciudat poate supraviețui dacă oferă ceva decisiv în schimb. Thunder Screech nu oferea. Timpul total de zbor este estimat precaut la mai puțin de 10 ore. Avionul a consumat ani de muncă de proiectare și a reușit doar câteva ore în aer înainte ca programul să se prăbușească. Aranjamentul motorului era prea complex. Elicea impunea prea mult asupra fuselajului. NACA descoperise înainte de testele complete că funcționarea elicei destabiliza avionul, care suferea de instabilitate longitudinală la unghiuri moderate de atac și avea deficiențe serioase la comenzile de direcție și aripă la unghiuri mai mari. Inginerii au încercat să revizuiască configurația, dar chiar și versiunea îmbunătățită era considerată satisfăcătoare doar într-un interval limitat. Când aceste probleme aerodinamice s-au adăugat vibrațiilor, dificultăților de control și aterizărilor de urgență din programul real, armata se confrunta cu un concept care eșua exact în modurile anticipate de propriile date. Performanța avionului nu îl putea salva. Cifrele spectaculoase promise nu s-au confirmat în teste. Iar în timp ce Republic lupta cu avionul, timpul lucra împotriva lui. Motivele pentru care programul exista erau slăbiciunile primelor avioane cu reacție, în special răspunsul la accelerație și manevrabilitatea la viteze mici în operațiunile pe portavioane. Dar aceste slăbiciuni nu erau permanente. Tehnologia jeturilor avansa rapid. Asta însemna că XF-84H
nu încerca doar să se justifice în fața defectelor proprii, ci și în fața unui viitor care venea fără el. Chiar dacă Republica ar fi reușit să domolească unele dintre cele mai grave probleme ale avionului, tot ar fi vândut un compromis complicat într-o epocă tot mai dispusă să renunțe la luptătoarele cu elice. Astfel, programul s-a încheiat, iar avionul a trecut într-o altă fază a existenței sale. Sfârșitul programului a venit în etape. În aprilie 1956, planurile de integrare a motorului turbopropulsor mai puternic, Ellison T-54 în fuselaj, au fost abandonate, împreună cu dezvoltarea paralelă a elicei supersonice de la Curtiss și Hamilton Standard. Resursele au fost redirecționate pentru finalizarea testelor cu ceea ce era deja construit. În septembrie 1956, forțele aeriene au anulat complet proiectul Thunder Screech. Cele două prototipuri au luat drumuri separate. Fuselajul 5, 1 cratimă 17060, a fost casat. Motorul Ellison XT-40 a fost retras și folosit în dezvoltarea Douglas XA-2D Skyshark. Celălalt, 5-1 cratimă 17059, a scăpat de topitorie și a ajuns la aeroportul Meadows Field din Bakersfield, California, unde a fost expus pe un suport în fața terminalului. Un motor electric îi învârtea elicea pentru trecătorii care îl vedeau. A rămas acolo până în 1992, când voluntarii Gărzii Naționale Aeriene din Ohio, din cadrul escadrilei 178, l-au demontat și i-au dedicat aproximativ 3000 de ore restaurării. Prototipul supraviețuitor a ajuns în cele din urmă la Muzeul Național al Forțelor Aeriene ale Statelor Unite, unde este expus și astăzi. Tăcut, pare aproape gestionabil. Aceasta este ironia finală a ICK F-84H. Ceea ce a rămas acum este forma aeronavei, dar nu și realitatea funcționării sale. Vizitatorii pot observa botul, elicea, coada, liniile moștenite de la familia F-84, însă nimic din toate acestea nu redă ceea ce a făcut avionul de neuitat pentru cei care l-au cunoscut. Ei nu pot auzi undele de șoc generate de vârfurile elicei. Ați vizionat canalul Andrei Popescu. Vă mulțumesc pentru vizionare și o zi frumoasă!